spatele cifrelor sau statisticilor se află povești de viață care încep mult prea devreme. În unele comunități rome, copilăria se intersectează cu responsabilități de adult, iar joaca este înlocuită de grija pentru un copil. Vorbim despre tinere care devin mame înainte de a deveni femei, despre tradiții, despre lipsa de opțiuni, despre tăceri apăsătoare și despre curajul de a merge mai departe atunci când viața începe mult prea devreme. Sunt mama 2 copii, Beatrice, 24 de ani, și mai am un băiețel de 7 ani și 10 luni. Divorțată, femeie de etnie romă, din neamul Sarilor. Prima regulă pe care am încălcat-o, am divorțat. Și eu, la rândul meu, sunt mama a 2 fetițe superbe. O fetiță de 11 ani și una de 2 ani, pe care le îndrăgesc cu tot sufletul meu. Mă numesc Soltaru Mondrina Maria și sunt în clasa 8-a și suntem 5 frați. Sora mea este măritată. Sora ta câți ani are, cea măritată? 15. Ok, ea e a 6-a. Da. S-a căsătorit, da. Suntem o familie destul de numeroasă. Suntem doar cu mama. Tata ne-a părăsit când eram mici. Tu te-ai căsătorit? Da, la 14 ani. La 14 ani. Da. Și ai și un copilaș pe Patrick. Da, care l-am născut la aproape 16 ani. Și la școală nu ai putut merge? Deocamdată nu, că nu am avut cu cine să-l las. Și mama, dacă muncește de dimineață până seara, nu prea are cine să stea cu el. Dincolo de greutăți, există și oameni care refuză să creadă că destinul acestor fete este deja scris. Mame, profesori, mediatori școlari sau membri ai comunității care aleg să le fie sprijin, nu judecată. Sunt vocile care le spun că școala poate fi reluată, că visurile nu au termen de expirare și că maternitatea timpurie nu trebuie să însemne sfârșitul drumului, ci începutul unui altfel de luptă, una pentru educație, demnitate și un viitor mai bun. Am ales să fiu eu, cu toate influențele din exterior. Am ales acest rol de mamă singură, tocmai pentru a putea avea și carieră. De-a lungul vieții am depășit foarte multe obstacole, dar eu cred că educația a ajutat foarte mult. Educația și faptul că am avut sprijin din partea părinților nu m-a lăsat să cad, nu m-a lăsat să mă izbesc atât de tare de greutățile vieții. E greu să ai un copil de vreme pentru că de foarte multe ori nu poți avea grijă de tine ca și copil, pentru că tu ești un copil și trebuie să ai părinții trebuie să aibă grijă de tine, dar și tu trebuie să ai grijă de tine ca tânăr, să te gândești la viața ta, dar și de copil. E nevoie de educație pentru copilul tău și ca să îi poți oferi educație, trebuie ca tu să ai educația primită. Când eram mică îmi doream să fiu doctor. Acum, sincer, nu m-aș mai face doctor pentru că sunt destul de miloasă. Uite cum și Alexandra s-a căsătorit acum, clasa 6-a. Nu crezi că lipsa de educație poate să te afecteze pe viitor? Și mă gândesc și la Patrick, când va fi clasa 0, clasa 1, îl poți ajuta, dar mai târziu vor fi dificultăți și la sprijinirea în teme, dialogul cu ceilalți, celelalte cadre didactice. Crezi că îți va fi greu? Nu. Nu. Pentru că oricum tu învățai foarte bine și la școală. Învăț foarte bine și știu anumite chestii pentru că, uite cum a fost Laur. Laur, când era în clasa 8-a, înainte să o termine, eu îi făceam lui temele, proiectele și ce mai avea el de făcut. Foarte puțini copii ajung să cântărească ce aleg acum mă va afecta pe termen lung în viitor. Nu poți să-i spui unui copil aceasta e calea că spun eu că e cel mai bine. Nu, practic totul vine prin împuternicire și conștientizare. El să conștientizeze doar că eu îi prezint mici frânturi din ceea ce trăiește, dar și consecințe. Îi prezint întotdeauna opusul. Întotdeauna mă dau exemplu pe mine și le spun fetelor că o greșeală făcută așa în perioada adolescenței poate să le afecteze întreaga viață. Poveștile acestor tinere nu sunt doar despre maternitate timpurie, ci despre șanse, pierdute, câștigate sau încă așteptate. Între tradiții, lipsuri și sprijinul celor care aleg să nu întoarcă privirea, se conturează un adevăr simplu.
viitorul nu este predestinat. În dreapta mea, în stânga mea, fetele din comunitate, fetele din cartierul unde eu locuiam în copilărie, se căsătoreau foarte devreme și mi se părea ceva normal în viața mea. Dar m-am căsătorit târziu pentru că am apucat și să fac alte lucruri în viață. Să-mi acopăr nevoile de bază cu studiile pe care le făceam și mi-a plăcut foarte mult să învăț de timpuriu, nu să mă căsătoresc de timpuriu. Și da, sunt sigură că educația poate schimba viața unui om, poate schimba viața unei fete mai ales și a băieților și a tinerilor noștri. La anumite neamuri de rom sunt anumite reguli în ceea ce privesc căsătoriile, modul în care fetele cresc, familiile respective. Crezi că ar trebui să se schimbe ceva în gândirea tuturor romilor? Sincer, da, pentru că, nu știu, nu prea sunt de acord să le mărite de mici, pentru că sunt foarte firave și poate nu gândește cum gândește o fată de 17-18 ani. Și le este și foarte greu, din punctul meu de vedere. Să se dezvolte, să devină odată și soție, care nu însumează mai multe responsabilități. Acum, dacă ne gândim puțin la cultură, la tradiții, ce parte din aceste tradiții sau cultură ai vrea să-i transmiți lui Patrick mai departe? Aș vrea să fie gen, să aibă grijă de familia lui, să-i întrețină și așa mai departe. Când vorbim de cultură romă, vorbim de romanipeni, valorile, cele 3 principii, Pachiv, Bahtalipen și Pralipen. Și atunci, în cultură, vă spuneam eu la ore că bărbatul este zeu în familie și că el ar trebui, pe lângă ce ar trebui să asigure familiei, mai cu seamă siguranța întregii familii. Te gândești cumva, dacă tatăl tău ar mai fi fost în familie, cumva ați fi avut mai puțină libertate și să vă căsătoriți ulterior, s-ar fi putut întâmpla dacă era și tatăl în familie. Da. Când vorbim despre familii tradiționale de romi, vorbim mai întâi de toate de diferențe, unde mamele au acest rol de a educa copiii, tatăl mai puțin se ocupă de educația copiilor, pentru că tatăl în familiile de romi au acest rol de zeu, de a aduce bani, de a susține familia și totodată de a proteja familia, de a oferi siguranță. Din păcate, în comunitate aici lucrurile nu stau chiar așa. La nivel teoretic ar trebui să se întâmple conform manipenului, adică culturii rome, ca tatăl să exercite aceste funcții și să ofere acest cerc de siguranță, să pună limite când e vorba de propria familie. Însă, influența din comunitatea asta ajung să nu mai respecte nici legea din familie, legea nescrisă. Avem o cultură atât de frumoasă și niște tradiții atât de frumoase pe care trebuie să le păstrăm și e nevoie să le păstrăm, dar să le dăm voie copiilor noștri să fie copii. Asta este dorința mea ca și mamă și ca și parte din etnia romă. Noi ca societate, noi ca oameni care putem face o mică schimbare a procesului acestuia, e bine să ajungem în rândul acestor persoane și să aducem aceste schimbări ca parte din viață. Persoana care ar trebui să scrie propria poveste ești chiar tu. Nu îți scrie nimeni povestea vieții, ci tu îți poți scrie, poți decide ceea ce vei face în viață împreună cu cei de lângă tine și tu alegi când să urci în tren și când să cobori. Dacă e nevoie să cobori la prima stație, coboară ca să poți construi mai departe ceea ce îți dorești. Și dacă ai un obiectiv în viață, ține-te de acel obiectiv pentru că vei reuși. Asta o spun pentru tineri, pentru fetele mele și pentru cei care vor să aibă o viață fără prea multe griji. Atunci când o comunitate investește în educație, în încredere și în oameni, o copilărie frântă poate deveni o poveste de curaj, iar o mamă minoră, o femeie cu un drum al ei și cu o poveste de succes.